Și bună dimineața internet și bine v-a regăsit cu bine. Alex la garaj aici și în clipul de astăzi este despre luminile, le țin invers, de la Lowrider. E produsul despre care am primit cele mai multe întrebări de la voi din colaborarea mea cu Lowrider. Dar clipul de astăzi să fie clar, nu e un review. O să facem mai multe chestii, o să fac o instalare rapidă, dar nu o să fie în clipul ăsta pentru că nu are niciun sens, pentru că ei au un clip foarte complet pe YouTube despre cum se instalează pe cam toate modelele de motocicletă. Deci nu aveți nevoie de mine la asta, noi o să trecem rapid prin asta. O să facem un unboxing, să vedem ce exact primim în pachet când le comandăm și o să facem un Q&A. Pentru că ieri am trimis un call to action pe rețelele sociale să-mi trimiteți exact ce întrebări aveți să răspund la ele în clipul de azi despre proiectoare, bineînțeles. Și o să facem un test comparativ înainte și după, înainte cu farul meu stock BMW și proiectoarele mele stock BMW și după cu farul și proiectoarele plus proiectoarele Lowrider. Să vedem care exact e diferența de lumină. O să vă mai arăt pe parcurs cum se configurează proiectoarele din software-ul pe care trebuie să-l folosiți ca să le configurați și cam asta e. Dacă ceva mai vedem pe parcurs, o să vedem. Efectiv, acum hai să începem rapid cu un unboxing să vedem ce exact primiți în pachet când le comandați. Dar înainte de toate trebuie să vă aduc aminte că săptămâna viitoare, pentru mine de când filmez, pentru voi în 27 noiembrie o să fie Black Friday la Lowrider și o să aveți 20% la toate produsele, inclusiv luminile. De aia și făcut clipul ăsta acum ca să fiți perfect informați înainte de Black Friday-ul lor. Și cu ocazia asta, dacă vreți să mă sprijiniți pe mine și să sprijiniți canalul și proiectul Alex pe motor, aveți în descrierea clipului un link de afiliat, unde voi, dacă cumpărați ceva de la Lowrider, eu o să primesc un mic comision fără ca voi să plătiți nimic în plus. Ce avem aici? Dacă comandați kitul complet, o să primiți odată luminile cu tipul de mounting, de montare fizică pe motocicletă pe care l-ați ales și dacă nu aveți deja, o să primiți Motocan. Ăsta e Motocan-ul, hai să deschidem cutia. Să nu scape jos. Așa. Motocan-ul. Cum să explic dacă nu știți ce e asta? Motocan probabil ați mai auzit și cu numele de EasyCam. Ce se întâmplă? Ăsta cumva pe un port de sub șaua motocicletei se leagă la sistemul de comunicare a motocicletei. Căutați dacă vreți să intrați mai în detaliu pe internet CAN bus, C-A-N-B-U-S și cum funcționează. Practic ăsta se leagă pe portul ăla la motocicletă și citește toate semnalele care se transmit, toate informațiile care se transmit în circuitul electric de comunicații, de informație a motocicletei, ca să zic cât mai clar posibil. Adică el o să citească când ai o fază lungă, când ai o fază scurtă, când semnalizezi, când intră avarea, când frânezi și așa mai departe. Și el o să citească informațiile astea și cu informațiile astea o să știe să informeze proiectoarele. Asta se montează o singură dată și după cum vedeți aici, el se configurează cu calculatorul. De aia am și eu laptopul meu aici. După ce o să montăm, înainte să punem proiectoarele fizic pe motocicletă, o să ne legăm la el și o să facem o probă și o să fie aia în clipul de astăzi, să vedeți exact cum se configurează. Cu ajutorul lui, practic când îl programezi intensitatea luminilor, când se aprinde, când se stingă, cât de tare să meargă faza lungă, cât de tare să meargă faza scurtă, dacă vrei să le legi la semnalizări, la avarii și așa mai departe. Așa, asta primim pachetul de Motocan și hai să vedem pachetul de proiectoare. Odată avem niște stickere, o schemă, cum se leagă cu Motocan-ul, așa, probabil, bun. Și aici avem proiectoarele și văd că vin cu capace, mamă, da mare, deci pachetul în total, deci nu pot să descurc cu mână, pachetul în total are 4 kg, din care mare parte sunt proiectoarele astea. Deci ăsta e un proiector cu capacul montat, vedeți cât este de mare. Și hai să vă arăt în comparație cât este de mari cu cele de fabrică de la BMW. Adică smart, tati, nu se joacă. Și am deschis și cutia de accesorii și le văd căblăraie și ceea ce presupun că o să fie și clemele de montare pe crash bar. Pentru că ai două, da, văd niște chei, aici trebuie să fie. Și multă căblăraie, prelungitoare de cabluri. Da, uite și clemele aici la fund, hai să scot unul. Clema de montare pe crash bar. Pentru că în cazul meu, eu aici o să le montez, că nu vreau să le dau pe astea jos de la BMW, vreau să am 4 proiectoare pe motor
așa că am ales opțiunea de a le monta pe bar, adică în cazul meu pe crash bar. Dacă nu vreți, nu aveți astea în primul rând și vreți să le montați sub nas, puteți comanda cu o bară de montaj aici, se montează în locul celor stock. Dacă nu aveți deloc, se montează în poziția în care cele stock sunt montate acum la mine. Deci știu că am zis că începem cu partea de motochean, să ne legăm, să montăm ăla, să-l alimentăm, să-l configurăm, să vedem că totul merge. Dar până la urmă am montat întâi primul proiector, că vreau să văd, uite vă arăt aici, să văd aici poziția pe crash barurile mele, pentru că crash barul, bara asta, de aici nu-i dreaptă și vreau să văd dacă merge ok și se configurează, dar e super mișto, pentru că ăsta se configurează în multe unghiuri, și așa, și așa, și așa. Și nu contează că bara mea de aici nu-i dreaptă, că a fost ok, am putut să-l îndrept. Că facem progrese, am făcut tot setup-ul, adică le-am legat de probă, aici sunt proiectoarele, firele și EasyCam legat la baterie și aici sub șa, nu vedeți voi, în portul ăsta e legat la motor și l-am legat la calculator cu cablu și și-am făcut un update de software. Evrica! Avem proiectoare și hai să vedem ce putem să facem cu ele. Deci de aici practic le configurez intensitatea luminoasă la zi, la noapte. Schimbăm pe alb, da, s-au schimbat luminile de întâlnire pe alb. Bun. Flash Amber with turn signal, s-i pornit. Deci să clipească ăsta cu semnalizare. Hai să vedem. Eu vin aici, voi uitați-vă să vedeți dacă merge. Merge! Bun. Și cu avaria? Și cu avaria, perfect. Hai că sper că mă auziți, o trebuie să pornesc motorul, eu nu pot să mă uit în jos la ele, sper că voi le vedeți. Și asta e faza lungă și astea sunt luminile de zi. Și cam asta a fost instalarea. Mi-a luat aproximativ 4 ore. Cred că dacă eram eu mai înclinat mecanic, cred că mi-ar fi luat mai puțin. Până am dat jos toate carenele, până am pus înapoi, până am făcut căplăraia, am tras-o, cam aia a fost grosul din montaj și un pic, dar mai puțin, nu așa de mult, să le reglez poziția lor pe crash baruri, unghiul și așa mai departe. Și deși probabil la unghiul și la asta, din fericire, ele se pot modifica unghiurile și ulterior, nu sunt fixe, dar probabil o să trebuiască să revin la asta când o să apuc să ies cu ele noaptea și să le testez exact, să fac un bat, să nu deranjez și ceilalți șoferi la trafic. No. Asta fiind spuse, hai să vă arăt exact care e diferența. În primă fază, vedem acum în față filmarea asta de seară dinainte să le montez. Așa luminează motocicleta sau lumina motocicleta mea cu farul și proiectoarele de fabrică. Și acum hai să vă pun asta cum luminează tot acum exact în aceeași poziție cu motolight-urile de la Lowrider.
Cred că e evident pentru toată lumea că diferența e destul de majoră și acum nici nu încă sigur 100% că ne-am configurat cum trebuie, pe partea de software vreau să zic, deci și acolo s-ar putea să mai revin în timp. Hai să trecem la întrebările ce mi le-ați trimis voi de ieri până astăzi, să încerc să vă lămuresc cât pot eu de bine în legătură cu ce știu și ce am experimentat până acum cu Lone Rider Motolights. O să mă scuzați că tot las capul în jos să citesc, dar am întrebările pe telefon, deci de aici o să mi le iau. Prima, sunt omologate pentru drumuri publice, ce preț au? Omologate, da, conform site-ului sunt omologate în Uniunea Europeană, nu ar trebui să aveți probleme cu ele. Acum încercați să nu mergeți ziua cu faza lungă pornită, ca să atrageți foarte mare atenție, dar teoretic dacă vă oprește poliția, au omologare, nu prea au ce să vă facă decât mai mult o amendă ca mers cu luminile de ceață pe timp de zi. Prețul. Kitul pe care l-am eu cred că e 5100 de lei, cu tot cu conectorul Keanu, Moto Keanu, ce vi l-am arătat. Dacă luați doar proiectoarele fără Moto Keanu, cred că sunt pe la vreo 3000 de lei. A doua întrebare, poți să le configurezi cum vrei tu. Da, ați văzut interfața din timpul instalării, de acolo e maximul de configurare pe care l-ai vis-a-vis de toate funcțiile de iluminare pe care le ai la dispoziție cu proiectoarele astea. E greu să le pui pe motor? Nu, v-am zis, nu-i greu, deci nu-i greu deloc, numai pentru mine care nu sunt foarte mecanic, mi-au luat vreo 4 ore, dar e ușor și au un tutorial foarte complet. Dacă intrați pe pagina lor, a Motolight-urilor, pe site-ul Lone Rider, găsiți tutorialul pe YouTube, acolo video pas cu pas. Deci nu e greu, numai că dacă nu aveți multă experiență pe mecanică s-ar putea să ia un pic de timp. Cât de plug and play este instalația electrică? Foarte plug and play. Ați văzut, legat Moto Keanu la portul ăla de sub șa, legat Moto Keanu la baterie, băgat firele la proiectoare Moto Keanu și aia e extrem de plug and play. Cât de mult loc ocupă cablurile sub șa? Foarte puțin, adică Moto Keanu ăla mai are 3 cabluri la care puteți să conectați și alte accesorii. Deci el are 4 ieșiri, pe unul am legat proiectoarele, mai sunt 3, alea puteți să le folosiți la altceva, dar sunt destul de voluminoase, că sunt cabluri destul de groase și serioase. No, ocupă un pic de spațiu sub șa, dar nu încât să deranjeze la montarea și demontarea și ei. Se pot monta pe orice crash bar? Da, se pot monta pe orice crash bar atâta timp cât e între 22 sau 25 de milimetri. Ele cu prinderile standard pe care le-am luat și eu, asta suportă între 22 de mm și 25 de mm. Interferează cu CAN busul motocicletei, cine mi-a pus întrebarea asta știa deja cum funcționează. Nu, le-am pus, le-am montat, am pornit motocicleta, nu am avut nicio problemă, nicio eroare, le citește perfect, în bord nu mi-a arătat nimica, deci nu interferează cu absolut nimica, doar citește informațiile care se transmit pe CAN busul motocicletei. Plastic sau metal, cum se simt la mână față cele OEM sau chinezării? Aici e mare diferență. Deci ele sunt metal, 100% metal, sunt destul de grele, sunt destul de solide, v-am zis că pachetul are 4 kg și cele OEM sunt de plastic, dar se simt bine, se simte un plastic de calitate. Față de chinezării e extrem de mare diferență, am avut chinezării pe prima mea motocicletă, niște proiectoare pe care am dat 200 de lei, erau efectiv nici de 200 de lei, nu știu dacă meritau, pentru că la una dintre ele mi s-a dezlipit PCB-ul, chipul care era înăuntru, pe care stă LED-ul, și s-a dezlipit din carcasa proiectorului și când turam se zvâcnea, vibra efectiv interiorul becului cu turația motorului, era groaznic. Deci diferența e de la cer, de la pământ. Zicem că dacă ar fi de pe scară de la 1 la 10, avem Motolight-urile 10, un 6 proiectoarele OEM și un minus 5 proiectoarele de pichină. Cât de ergonomic e butonul de pornire, switch-ul? M-a întrebat cineva asta, probabil nu știe cum funcționează, nu au niciun switch. Odată ce sunt montate și legate, ele funcționează prin software-ul motocicletei, dar deci nu ai un buton dedicat pentru asta. Au capace de protecție sau filtre galbene incluse? Filtre nu au, dar au capace de protecție, au 2 capace negre care se pot monta dacă vreți să le acoperiți total. Dacă au mai multe trepte de intensitate, dacă am văzut în interfața software când le configuram, poți să reglezi intensitatea și din ce am înțeles, nu am încercat încă, poți să reglezi și din Wonder Wheel, rotița de aici de la BMW de control a softului de pe motocicletă, nu am încercat încă asta, dar se pare că se poate să reglezi intensitatea exact din rotiță și să le pornești și să le oprești. Se încălzesc tare dacă stau pe loc, nu știu ce să zic, uitându-mă la ele au, cum se numește, un radiator de răcire destul de masiv pe spate, acum nu știu dacă e suficient încât să facă probleme vara pe căldură când pornești motorul și stă în soare pe loc,
deși nu cred că ar trebui, pentru că dacă e timp de zi și foarte cald, tu totuși nu o să stai cu ele pornite sau nu la maxim, o să le ai la o intensitate scăzută sau o să le ai oprite de tot cum le-am eu configurate acum și se vede doar cercul galben din jurul lor pentru luminile de întâlnire. Merită diferența de preț față de proiectoarele de pe AliExpress? Nu știu dacă chiar merită de la proiectoare de 200 de lei la proiectoare la 5000 de lei. Astea, din punctul meu de vedere, își merită bani. Știu asta dinainte să o am pe Bella de Motolight-urile Lowrider, că sunt cele mai tari proiectoare de pe piață pentru motociclete. Nu am niciun dubiu. Acum, fiecare decide pentru el dacă merită sau nu 5000 de lei pe un set de proiectoare. Ce pot să zic că sigur nu merită 200 de lei proiectoarele de pe AliExpress, aia 100%. Cel puțin din experiența mea, îmi pare rău, eu nu mai sunt de acord cu ele, știu ce mizerii poți să cumperi. Bun, cam astea au fost întrebările, cam asta e și clipul nostru pentru astăzi. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte frumos, sper că v-a fost util, sper că o să le luați în considerare când vă gândiți să vă accesorizați motocicleta cu proiectoare și vă aduc aminte că în 27 noiembrie, nu știu cum vedeți voi clipul ăsta, dar în 27 noiembrie de la ora 18 sau 20 a României începe Black Friday-ul la Lowrider și puteți să le luați cu 20% reducere, care e un mega mare pont din punctul meu de vedere și din nou dacă vreți să sprijiniți canalul puteți să folosiți linkul de Lowrider de cumpărături de jos, nu vă costă pe voi nimic în plus, dar eu câștig un kickback micuț, un comision micuț acolo la el. No. Dacă mai vreți să sprijiniți canalul și cu altceva, puteți cu abonare, puteți să deveniți membri, aveți jos în descriere și un link de membership sau un buton de join. Dați un like, dați un share către prietenii voștri și dacă vă uitați la clipul ăsta pe mobil și aveți în zona de comentarii un buton de hype, dați și butonul ăla de hype, vă rog frumos, că mă ajută foarte tare cu algoritmul. Ce să zic, până data viitoare când sper să avem destulă căldură și destul asfalt uscat ca să ne vedem de pe motor la un nou vlog, ce să zic, să fiți buni cu voi și fiți buni unii cu alții și asfalt uscat să avem.